Salut băieții! Ce faceți băieți? Ce părere aveți de nou robot din Fortnite? Este ok sau cum este? Cine a jucat? Am văzut și eu la băieții mei de mai devreme. Cam ciudat. Ra! Pisi Pisicuța, Tabița, Cuca, Morpheus, Armdinu, Tibiche, Balo. Hai să oprim și muzica, alrighty. Eddie 18, salut frate. Cristian Nai, salut. E urât rău. E ciudat, este cu robotul ăla. Cred că ăsta o să-l scoată. E prea OP așa în joc, nu știu, e ciudat. Acum mai dau și eu drumul. Stai așa să schimb contul. Ce faceți băieții? Vine weekendul acuș? Salut Marius Ro. Mai poți da gift battle pass? Nu știu dacă e posibil. Ia să vedem. Hai că m-am lipit și pe mâini. Am lipit și eu ceva cu super glue. Fuck.
Respect Dog Gamer. Ce faci, frate? Donosa Gabi. Hai că acum dăm și start. Ok. Beni YouTube cu spam-ul. Ce faci, frate? Bă, mai joci odată? Nu, frate, jucăm mâine. Vino mâine, fix lung. Jucăm imediat, ai răbdare. Idami, salut, frate. Robert, salut. Are șarpele! Mamă, ce mă enervează, mi-a rămas super glupă în mâini. Sharkily! Ah! Nu am custom. Dacă băgați și voi codul King Viking TV, poate să am și eu custom, dar dacă nu-l băgați. Ai codul la mine, Fortnite Game? Ai King Viking TV? Îmi trebuie 100 de suporteri ca să pot să iau și o cheie de custom, băieți. Alrighty. Salut, Fifaro. Ia să vedem în premieră mondială. Pe ăsta-l știu. Eu vreau ăla de la Battle Pass. Oh, what? One of your cosmetic items now includes a matchmaking back bling. Golden Disco. Ce tare. Mi-a dat asta gratis. Ok. Ok. Asta e. Ok. Ok, nebunul. Mamă, ce mișto e asta să moară. Asta e cam urâțel. Cam pe tryhard așa, nu prea îmi place. Bă, dar e mișto și asta. Dar asta e mișto rău. Gagica asta. Ia uite, bebe, ce mișto e gagica asta. A, și se schimbă părul, am înțeles. Mamă. A, și se face... A, e versiunea feminină a lui ăla. Ah, șmecher. Ia uite aici toate rewards. Au schimbat chestia asta, poate să le arate pe toate acum, așa. E mișto și lama asta. Și asta e mișto. Și ce muzică avem? Că eu am oprit muzica, ia să vedem. Ce muzică au sezonul ăsta? Stai să vedem. N-au nicio muzică nouă sezonul ăsta? Battle Pass. Ia să 30.
Ia uite. Combo. Să moară tanțetele! Salutări tuturor din chat! Catarina, Addict, Redboy, Idami, Alex Popescu, Dog Gamer, Danosa, Gabi, Morpheus, Sharpily, da, n-are skin cu Sharpily? La tier 50 melodie, ia să vedem, hai că o să mă uit. Deci la 50 ai zis că e ceva mișto? Păi și eu am pe asta, hai să o punem pe asta. Ia uite. O, am pe asta de OG. Dar e mai... un pic diferită, nu? A, e mai... mai are niște bas, niște... Da, sunt frate cu Marian Florinda. Purchase. Hai să deblocăm direct. Mamă! Let's go! XP, XP, skin-ul. Wow. Ok. Oh, ăsta e mișto. Ia uite ce mișto e. Ce bebi? Da. Scuze. Asta e skin. Lol. Ok, hai că nu mai au nimic, lăsăm așa. Item shop. Eu uite-l pe Rambo ăsta. Lol, ăsta l-am și eu, dar l-au modificat un pic. Ok, hai să schimbăm și noi skin-ul aici. O să-l pun pe nebun asta, o să joc cu ea. O să punem asta. Pickaxe. Oh, și trebuie să luăm Umbrella pentru primul win sezonul ăsta. Da.
Am înțeles. Bă, și n-am niciun back bling nou. Era pisica aia, da. Ia uite. Trebuie să joc pe tryhard să facem primul win ca să luăm Umbrella din sezonul acesta. Pentru primul win din sezonul ăsta, Umbrella. Ia uite-o, Edit Style, ia. Wow. Interesant. Și asta? Băi, mă lași, uite, zici că e gladiator, what the fuck? Am înțeles. Mama, asta albă e insane. Cred că asta e. Ale, frate! Băi, interesant, frate, îmi place. Dar hai să vedem și ce este ultimul skin la Battle Pass. Sau ce skin-uri mai sunt. View all rewards. Uite aici. Mai e ăsta. Șobolanul ăsta. Care e un fel de plutește-l așa. Și nebunul ăsta. Care e un fel de Red Knight, Black Knight upgradat. What the fuck? Ultima Night. Am înțeles. Asta e back-ul lui nebun asta. Challenges. Deal damage while riding in a vehicle. Destroy stop signs with the catalyst outfit. Am înțeles. Ok. Interesant, băieți. Ala e, băieții.
Hai să o dăm pe tryhard, să facem primul win. Ca să ne luăm umbrela. Ha, joc solo. Mihai Nicolae, ce faci, frate? Black Knight după 20 de ani de sală. Da, cam așa ceva, Mihai. Ce zici, frate? Băi, îmi place. E mișto când vine ceva nou. Orice sezon nou e blană. E forțichi. Și acum trebuie să joc pe Mega Tryhard ca să fac win-ul, să iau umbrela, că îmi place să iau umbrela de fiecare dată, umbrela din nou sezon. Acum, și dacă vreți să luați și voi umbrela, este cel mai ușor să iei umbrela la început de sezon. Pentru că la început de sezon joacă și mulți jucători noi. La fiecare sezon eu cred că sunt jucători noi și care sunt mai slabi, da? Dar cu cât avansează sezonul, mulți poate se lasă de joc, mulți și o să devine din ce în ce mai greu. Adică acum e momentul, la început de sezon, să faceți easy win. Easy win! Păi ei, frate, easy win! Dacă nu îi spargem, să moară tanțeta. Hai da mama mea. Dacă nu îi disper. Ala, e, Mihai Neagu, salut, Skiller. Ce faci, Skiller? Respect, frate! Totul bine, da. Salut, Dani, Zahari. Ia uite meteorul aici. Ok, avem coborârea din spațiu pe Pink. Salut, Iordache Denis. Da și voi like, băieți. Parcă era Arsenie Boca. Înseamnă că toți vikingii erau Arsenie Boca, după părerea ta. Este, Cosmine? Cosmic 44. Eram viking și acum sunt ca Aivar, fără barbă. Dar nu toți vikingii erau preoți, înțelegi tu? Da, e mai greu de înțeles chestia asta cu barba și care e treaba. Poate când o să fii mai mare o să înțelegi. A trebuit să dau jos pentru job, nebunilor, că m-am încurcat la job. Și pentru karate și pentru mai multe. Ia să vedem, hai să facem, să ne concentrăm, băieți. Băi, îmi place cum îi flutură părul, nebun asta. Mamă, cât de șmecher. Am niște spike-uri, what the fuck? Am niște spike-uri așa în joc, what the fuck? Adică sacadează așa, se întrerupe. Ia uite. La toți așa, da. Cred că așa e de început, o să regleze chestia asta. Au căzut roboții. Mamă, ce e ciudat cu spike-urile astea. Ok. Mamă, ce urât să face.
Băi, ce spike-uri nasoale. Băi, îmi cer scuze dacă sunt mai concentrat așa, că chiar vreau să fac win ca să iau și eu umbrela. Și o să vorbesc mai puțin, să mă concentrez mai mult. Că chiar vreau un win. Și v-am zis, cu cât mai devreme, cu atât e mai ușor win-ul. Că acum joacă mai mulți jucători noi și chestii. Ok, nu uitați să dați like, băieții, și o abonare dacă sunteți noi pe canal. Și mulțumesc frumos. Mersi, baby. Că suntem pe 3 rău în seara asta. Trebuie să iasă win-ul, ca să-mi iau umbrela. Ok. Așa, băieții! Ce faci, Eduard Viking? Băi, nu mai sunt bowler aici, pe bune. Mă, ce e asta? E infantry. Alrighty. Salut, Alex Pavel. Cum să dau Battle Pass cadou? Se poate să dau Battle Pass gratis cadou? Dacă se poate, vă dau, dacă nu... uite că nu mai e chestia aia. Ok. Nu mai sunt gazere, am înțeles. Și cred că nici bowlere, fii atent. Nu mai sunt bowlere, este? Le-au scos. Pe bune, spuneți, ca să nu caut ca nebun. Au scos bowlerele, nu? Că gen ne-am întors în timp cu tare. Nu? Cine știe pe chat dacă au scos bowlerele? Ca să nu mai caut ca nebun. Le-au scos. Oh, interesant atunci. Le-au scos. Ok, băieți, mulțumesc. Au scos și dronele alea din ceruri? Băi, da, roboții ăștia cad într-una?
Din când în când, nu? Da. Adică au căzut 2, ăsta e al 3-lea. Da, poate vine și Am înțeles. în zona ta, dacă... Am înțeles. Băi, trebuie să mă concentrez să fac win ca să iau umbrella. Dacă nu dau pe tryhard, cotei style maxim. Până iese win-ul. Stai... Lasă-mă, Bogdan. Poți să stai să te uiți dacă vrei. Ce CD-ul am? Adică PC poate vrei să zici. Vezi că e în descriere. Cred. Mamă, ce sacadare, ce enervantă este. Da, trebuie să o repare, șobolanii. Băi, nu testează și ei astea înainte să dea release? Alrighty. Mă, ce e ăla acolo? Ok. Știi ce nu ai top? Ce anume? La top donatori. Ai pe an, pe lună, pe zi ar trebui să ai. A, nu am pățit. Păi se vede dacă donează. Oh, 10 ron de la Gabriel RPG. Mulțumesc, Gabriele. Respect, frate. Mulțumesc pentru super chat acolo sau cum se numește. Așa se numește, nu? Forținii, Gabriele. Uite, o dau pe Mega Cotei că vreau să fac primul win să iau umbrella. Și joc ultra safe, adică nu mă... Încerc să joc cât mai safe, știi? Iar după ce iau win-ul mă hazardez, că eu oricum joc la Caterin, că acum e prima dată când joc așa, tryhard. Băi, a venit robotul aici, mamă, păi și cum facem? Că dacă nu mă duc mili altul. L-a luat cineva sau nu?
No! Du-te morții tăi! Băi, ce bine mă urcasem acolo la el. M-am mâncat în găoază să mă duc eu să iau robotul pulii. Băi, jucasem bine, dar am căzut ca fraierii, dar făcusem build-ul ca lumea, m-am protejat bine. Las că vine Wino acum. Holy shit, man. Da, așa, stați cu minte. Unde-i Gagica el alt? O să joc cu Gagica el alt. Asta. Este. E de două persoane robotul. Unul se deplasează, unul trage. E de două persoane. Am înțeles. Hai că e mișto și skin-ul ăsta, uite bem. E funky. Am 3 skin-uri noi, gen. Mă ofti că m-am dus că am căzut, adică din greșeală, că mă urcasem bine acolo. Am luat haiul ca lumea. Ok, braderilor, vreți să o dăm pe tryhard? Moar dacă nu spargem geaca după ei. Salut Lix 206, ce faci, frate? Ce faci, șobolane? Care ești șobolan? Mai zic că șobolani ăștia? Ăsta a avut ceva, i-a căzut pe aici. Ah. Eu uite, a avut heavy. Holy shit. Bă, e bine că vin roboții ăștia, că e la derută. Nu o să mai mă duc după roboți și las pe alții să se ducă după ei. Că e
E o chestie, la derută, se duc fraierii acolo și eu îmi văd de treaba mea. Deja a luat cineva robotul ăla. Cred. Se vede pe masă. Corect! Șobolane. Ce l-am scos pe șobolan afară cu gaze, i-am dat-o ca profesioniști. Rect maxim. Oho, să bat băieții aia și noi. O, dracu. Mamă, ce e acolo? Ce a fost aici, frate? A fost robot de la oare? E posibil, că a călcat pe el, gen, ia uite. Mamă! Ce rect! BAM!
Dar de ce n-am luat cărămida și lemnul ăsta? De ce nu s-a luat? Le-am evitat. Oho. Mulțumesc pentru abonări, băieții, și bine ați venit în familia vikingilor. Forțini. Forțichi. A, uite că la slipstream-urile au rămas. Hai cu win-ul, băieții. Haide. Hai că e un match frumos până acum, 3 kill-uri. Haide, băieții, hai cu win-ul. Nu uitați să dați un like și o abonare dacă sunteți noi pe canal. Forțini, băgați și voi codul King Viking TV ca să jucăm la custom. Dacă am și 100 de suporteri, o să-mi iau și o cheie de custom. Mamă, cum... Băi, prea lent, frate, zgulonțul ăsta. Că vreau să-i o dau. Oh! L-am luat! Ha-ha-ha! Nu o dai! Că ți-o iei, bradere! Mamă! Hehehe. Trebuia să mă vezi cum jucam pe Twitch, Tudore. Când am jucat la Arena, prima dată. Eu dacă nu vorbesc cu chat-ul, joc foarte bine, dar mă deconcentrez când vorbesc cu chat. Mamă, ce eu dădeam și lui șobolanul. Mamă, unde mă uitam, frate? Mă uitam în altă parte, ești nebun. Mamă, unde am tras în sus?
Am adus de vărțiu, Rim, ce faci, frate? Mulțumesc de donație. Amadeus never CLAICI. Du-te morții tăi cu robotul mătii care l-ați băgat în joc. Ba pula în roboții voștri. Am joc Super Mesh și vine șobolanul ăsta cu robotul pulii mele. Am căzut și de sus de acolo. Fiți iar robotul al dracu. Mamă ce mești bun. 5 kg și blană și vine șobolanul cu robotul măsii. Mac X. Haide, mama mea. Băi, ce meci bun am avut. 5, i-am rupt. Și cu snipere și cu... Să moară dacă nu i-am leșinat. I-am leșinat și a venit șobolanul. Fuck, man. Lasă, frate, că intră win-ul, că sunt pe tryhard rău în seara asta. Dacă nu-i leșin, stai să vezi. Ai primit cu clip? Videourile. Doar audio trebuie să meargă. Dar câteodată merge, câteodată nu merge. Mulțumesc, profetul Anonymous. Mulțumesc, băieții, pentru susținere. Cova, ce vrei așa? De un PC? Dacă vrei să faci streaming cu el, trebuie să fie i7. Dacă vrei să te joci cu el, poate fi și i5. Și placa să fie peste 1050. În rest e... Și, e foarte important, RAM. RAM trebuie să ai cel puțin 16. Dacă ai RAM 8, nu prea ai treabă. RAM 16, placă video peste 1050 și i7 dacă vrei stream, dacă nu și i5 e bun. Cam asta e PC-ul de gaming. Cova. La astea Ryzen nu mă pricep, n-am treabă, adică nici la Intel nu mă prea pricep, dar știu care ar fi bun, că am și eu acasă i5 și am văzut cum e. Dar la Ryzen nu mă pricep. Adică Nvidia 1050. ...1060, 1070, 1080, de care îți permiți. La Ryzen nu mă pricep, Cova, nu știu. Oricum nu mă prea pricep eu la calculatoare. Du-te, întreabă-l pe Marian Florin, dar nu știu dacă poate să, dacă el să pricepe la calculatoare, frate meu. E boss în configurații. Pe mine nu prea mă pasionează chestiile astea. Eu mă interesez online care e bun și pe urmă la lia, mă interesez și pe frate meu. Cam așa fac eu nu sunt cu... Sunt ca și tine, gen, n-am treabă cu ele. Întreb pe colo-colo. Dar știu că Intel 7 e bun. Și i5 e bun. Și nu e așa scump. Dar de Ryzen abar n-am. Ce zici, Rim?
Totul bine? Apropo de donații, să știi că și în seriile celelalte de cele mai multe ori merge, dar nu știu, s-a întâmplat gen 10% din donații să nu meargă muzica, dar nu știu ce se întâmplă acolo. Dar merge de cele mai multe ori. 9 din 10 merge. Muzica, gen. Ai liber restul săptămânii? Oh, forțini, bravo frate. Enjoy the freedom. Bucură-te de zilele libere. Unde am lăsat chestia aia? Cred că aici. O, drac. Băi, ce joc frumos am avut și arme bune. 5 kill-uri frumos, cu sniper, cu nebunii, cu blana. Hai să mai facem un match, la fel ca ăla. Mamă, câte biguri. Ala e. Are încălzire proprie patul tău, Skiller? Mamă, forținii. N-am făcut win-ul. Am avut 5 kill-uri meciul trecut și meci super blană. Dar a venit un robot de la nesimțit și mi-a stricat jocul, frate. Să vezi ce l-am înjurat pe șobolan.
Ok. Salut, Daniel Dodge. Dacă băgam, învingeam robotul, era win, frate. Câți mai erau? Nici nu mai știu câți erau în viață. Câți mai erau? În afară de ăla cu robot. Câți playeri mai erau? Salut, Sami Ro. 11? Mai erau ceva. Băi, cam strică șmecheria ăștia cu roboții ăștia. Să-i scoată dracu din joc. Cred că îi scoate, e ceva temporar. Că e, nu știu, e... Era mișto dacă puteai să tragi cu ceva, cu arme, cu robotul ăla. Sare așa ca nebunul. Dacă mai și trăgea cu arme, era OP rău de tot. O să fie ca la avion, da, probabil o să-l scoată ca și la avion. Să mai dau drumul un pic la aer. Nu mai am nici sniper, nu mai am nimic în meciul ăsta. Nici nu bat până acolo. Ok. Vreau să mă las de fumat sfaturi. Țin să menționez că urmează să apăsat 3 pachete pe zi. Mamă, frate, 3 pachete. Uite de asta lăsat de fumat, pe bune. Vrei să te lași de fumat, du-te la un control, la un cardiolog. Și primul lucru pe care te întreabă orice cardiolog îi spune, te întreabă, fumezi? Fumatul astupă aortele care vin la inimă și multe probleme cardiologice din cauza la fumat, pe bune. Deci ăsta e, am fost la 2 cardiologi diferiți cu Dea la control și amândoi, prima întrebare, fumezi? Du-te la un cardiolog, fă-ți o ecografie de aia. Ai văzut cum face la când sunt femeile gravide? Ecografie, îți faci o ecografie cardiacă și îți zic eu că te lași de... Hai că mi-am luat și eu damage și vărzar sunt. Băi, era...
M-am tripat cu asta. Mai sunt 3, frate. Hai cu win-ul! Alrighty, booty. Hai cu umbrela. Hare. 240 de FPS-uri. Forțichi. Păi au reparat chestiile cu FPS-urile. Ah, ce eu dădeam la șobolanul ăla. Mai e ăla, ești nebun?
Du-te, morții. Ok, GG, frate. Bravo. Mamă, 12 kg, mamă. Era șobolan de-ăsta gras, 12 kg. Ai. Mamă, și eu dădusem acolo. Se întorsese roata un pic. I-am dat 69 acolo, armură. Denis Baicu, întreabă-mă live. 9000 bitrate am. Orice bitrate pui, YouTube-ul randează la 8000 bitrate, ca să știți și voi. Dar dacă pui 15000 din ceva mare, el o să facă 8000. Dacă pui 25000 din ceva și mai mare, o să facă 8000. Deci cu cât pui mai mare, cu atât ai calitatea mai bună. Dar tot la 8000 randează YouTube-ul. Dar dacă vrei să faci simplu și să nu te agiți, pui 8000 sau 9000 maxim. Adică nu e necesar mai mult de 9000 dacă ai internet. Dar dacă vrei, eu am stat și pe 25.000 când jucam WoW. Adică ca să se vadă și mai clar. Dar așa se vede la 9000. Foarte clar. La 25.000 mega clar. Ce e nou în sezonul 10? Băi, a băgat niște roboți în joc, frate. Cad roboți din când în când. Și roboții ăia poți să distrugi clădiri și nu știu ce. Nei, mulțumesc pentru abonare. Uite roboții, vezi pe hartea, uite. 3 sunt. Wow. Am înțeles. Câți ani am? 39. Nu joc cu abonații, joc singur. Vreau să fac win-ul să iau umbrela, nebunilor. La solo, ca tryharderii. Mulțumesc, Nix Fury. 2203. Alex Games, salut. Mi se pare mișto, Marius Andrei, Battle Pass. E ok. Toate-s mișto. Când e ceva nou, e mișto. Era bună la Răzvane, da, uite, zice Răzvan, era bun omul. Era 12 kg. Era blan. Mulțumesc, killer. Sergentul. Tu este... Așa. Da, sergentul. Era blană, omul, ai văzut. Da, am dat-o și eu că... E cel mai ofticant când îți strică un robot de la jocul. Dacă te omoară unul așa cum a fost ăsta, nu... Mai înjur eu ca să mă descarc, dar nu mă oftic. Bravo lui. GG, ce să zic. Chiar nu mă oftic, n-am de ce să mă oftic. Așa, băieții. Uite ce scrie pe șapcă. Tilted, nu? Tilted, cred că scrie. Ala e. Xbox-ul sau PS? Băi, eu cred, dar nu vreau să... Eu cred că PS-ul e mai bun.
Dar acum nu înseamnă că cine are Xbox nu e bun. E bun, sunt bune amândouă. Să opresc aerul, baby? Na, nu mai stau să le adun acum, Tudore. E bun și ăsta, nu mai mă întorc după ele. Dacă le luam pe alea două și cu astea două, erau mai bune. Erau 80 plus viață. Erau mai bune, dar deocamdată, dacă am rămas cu ăsta, nu mai mă întorc după alea. E ok și așa. Băi, m-am uitat cum juca Buga, frate. Ăsta de a câștigat campionatul de solo de Fortnite. Mamă, cum juca, frate. Și este un clip pe net când se antrenează cu Tifiu. Dacă nu îl bate pe Tifiu din toate direcțiile. Și Tifiu îl lasă să ia high ground pe Tifiu și pe urmă el de jos ajunge mai deasupra lui Tifiu și îl împușcă din toate direcțiile. Oricum a scăzut mult Tifiu, dar zic așa, e bun rău Buga asta. Genial, e rapid, ce rapid editează și construiește, zici că e teleghidat. E forțichi. Deci la 60 o să arăți la 45, 46. Mulțumesc, killer. Ce Razer, ce întreabă de Razer? Da, Silviu, tot cu grătarele, Răzvane. Bă, e mișto să te antrenezi, dar chiar să faci ceva, cum a făcut el. Nu să te antrenezi și să nu faci nimic. Mai pierzi și timp. Adică dacă tot te antrenezi, trebuie să o faci la maxim, să fii cineva, să ajungi și tu cineva. Că uite, sunt o grămadă de bani, frate. Să ajungem și noi, românii, unul din români acolo, să ne batem cu nebunii. Dar e greu la noi, că nu sunt condiții prea bune. Alrighty. Fă schema cu pistolul. Acum să moar dacă nu. Dar n-am pistol. Hai, dăm. Mi-am lăsat pistolul. Mă, ce-i cu astea așa?
Mamă, și am și shotgun-ul ăsta deștept rău de tot. Holy shit. În cine trăgea ăla? Știți unde se mai dă premii așa mari? La asta, cum îi spune, nu la League of Legends, la Dota. La Dota a fost premiul în Statele Unite de 12 milioane de dolari. Dar probabil 12 milioane cu toate locurile, 1, 2, 3 și în totalitate, înțelegeți? Unde a fugit ăla să moară dacă nu? O, dat urmat. Mamă, ce i-am dat? Oh, let's go! Ce mișto e în zona aia? Ok. Băi, n-am și eu un shotgun ca lumea, fratele meu. Stau cu shotgun-ul ăsta. Holy shit, man. Nu uitați de like, băieții. Vikingii, bă, Kene, ce faci, frate? Uite, vine robotul acum. Roboțichi. E rift în sfera aia. Poți să iei rift? Poți să intru acolo să iau rift? Era bolt, mov. L-am luat. Poți să iei riftul de acolo? N-am timp, Răzvane, să mă antrenez. M-am antrenat la un moment dat când stăteam pe Twitch TV, dar aveam timp mai mult și chiar vreau să fac ceva cu Fortnite-ul și chiar avansasem ca lumea atunci. Dar pe urmă s-a evitat alte probleme, nu mai am timp să mă ocup de gaming. Și am lăsat-o moale cu antrenatul. Cu... N-ai cum să fii streamer la noi în România. Prea
să fac bani mai greu. Adică să te ocupi numai de streaming, fără să lucrezi. Eu și lucrez, n-am cum să mă ocup numai de streaming. Holy shit, vine Rob. Fuck!
Să moară tanțetili, Doamne! În loc să editez... Please, îmi dai unul Battle Pass-ul, îți dau 1200 înapoi peste 2 săptămâni. Cine te crede? Adică... E greu să aibă cineva încredere în tine. Degeaba încerci tu. Profetul Anonymous cu susținere maximă acolo. Respect, frate. Joci WoW. Dacă joc și WoW, mai joc, dar nu acum. Un film fain. Trebuie să mă uit în listă ca să spun. Ia uite unde a căzut robotul, am înțeles. Holy shit. Să moară tanția ta, zici că mă urmărești. Du-te de aici! Da! No! Ce senzație când te urmești un robot ăsta și că ești în Terminator. Să moară tanția. Holy shit. Uite asta, știe să-l conducă. Ia uite, frate. Băi, ăsta știe să joace cu ele, ești nebun? Uite ce scheme are în el. Cum se controlează, frate, așa? Ia uite ce scheme are, să moară că nu știe asta, să... Ia uite. Câte știe asta să facă cu robot? Ia, se bate cu celălalt robot, ia să vedem. Du-te și bate-te cu cel. Băi, pe ce accesezi comenzile astea la robotul ăsta? Că eu m-am urcat într-unul și n-am făcut nimic. Ia uite câte scheme știe nebunul ăsta. Trebuie să fii 2 player. Păi cum sunt 2? E unul singur. Sunt 2? Păi și ce au făcut team sau ce? Au făcut team sau ai voie?
Să moară tanțeții. Mamă, frate. Wow. Am înțeles, s-au făcut timp temporar. Că ai văzut că când au ieșit din robot, s-au luat la bătaie. Deci ei au făcut timp temporar ca să controleze robotul. Ce tare. Da, ai voie, gen, da. Mamă, câtă șmecher. Holy shit. Vrei să vezi harta? O să-ți arăt și harta. Ce faci cardio, numis? Să moară tanțeta. Câtă viață are? Nu cred că are așa multă viață. Ce skin-uri am? Mai multe skin-uri. Dau jocul ăsta din sezon acum. Ești cu mine în meci, Robert? Respect, Iulian. Ne vedem în Lonely, haide. Hai, Radule. Salut, Validoen. Hai că trebuie să mă concentrez, să adus concentrare. 1000 are viață. Asta e Radu. Radule! Ia uite, a luat grip. Băi, ce tare.
What the f... Hai că trăgeam și eu. Am rupt pereți. Eu eram. Băi, gata, lăsați-mă cu stream snipe, că închid live-ul dacă mă dați stream snipe. Vreau să fac win, nu vreau să mă bat în prima zonă. Dai mod, bro. Am moderatori o grămadă, după cum vezi. Alex One, salut. Cât e ceas, frate? 11 și... Fuck. Cu ce vrei? Nu te ajută cu nimic că ea 160 de abonați, Iuliane. La ce te agiți? Eu am 70.000 și 30 pe live și nu mai mă agit. La ce, cu ce te ajută pe tine 160 sau 200 de abonați? Dacă vrea cineva să-l ajute pe Iulian, duceți-vă și dați o abonare. Tu nu trebuie să cauți abonați, trebuie să cauți oameni care stă la tine pe live dacă faci live-uri sau nu știu ce faci tu acolo. Da, abonații nu te ajută, numărul ăla, abonații. Te ajută oamenii care te susțin, atât. Faci live-uri sau clipuri sau ce faci? Da, e un pic de aim assist pe controller, Viorele, știu, da. Dar ar trebui să iau de la zero cu construcțiile, cu tot, nu pot pe controller. N-am jucat niciodată. Magie? Gata, Radule, schema cu pistolul. Mulțumesc, Radule. Forțini. Eu joc pe controle și foarte simplu să construiești. Am înțeles. Păi fă live-uri și adună tu. Eu cu ce să te ajut? De unde să-ți dau eu 100 de abonați? Nu știu cardio dacă mai scot piese, că nu știu dacă se merită. E multă muncă degeaba. Gata, frate, haide, deci eu mă bag pe tryhard mod acum, gata. Cred că joc mai bine cu skin-ul celălalt. Cu ăsta n-am făcut nimic. Cu celălalt am fost aproape de win.
Haide, vă arăt schema cu pistolul. Da, cum poate să ți-l dea gift? Dacă îl cumpără el sau cum? Cătă. Salut. Ce faci, Cătă? Cristian Oancea, ce faci, frate? Ce am făcut? Am dat la jos. Unde e ăla, frate? Ia uite unde e ăla, ești nebun. Tudor Popescu, da, îmi place, e interesant. Toate sezoanele sunt mișto la început. Cel puțin la început. Este nou, este forțichi. Fă giveaway cu Battle Pass. Băi, nu merge așa de bine pe YouTube încât să îmi permis să fac giveaway-uri cu Battle Pass-uri. Ok.
Ala ei! Găsim și noi un măr pe aici. Ia uite ce tryharder, ce disperați de viață. Băi. N-am cum să ți-l cumpăr, nebun. Dacă l-aș cumpăra la toată lumea care vor, mi-a mai cerut vreo 5 persoane. Da, stai să schimb skin-ul, că nu-mi iese cu skin-ul ăsta. Să-l punem pe ălalt. Alrighty. Mai țin live-ul. Cocervan Florinel. Fă și tu ceva, vorbește cu părinții tăi, zi, mamă, tată, uite, promit că fac curățenii în fiecare zi, dați-mi ceva de treabă și vreau și eu Battle Pass-ul ăsta, vă ajut cu ce vreți voi, mi-l doresc foarte tare, o să învăț, scriu, fac ce vreți voi și poate ți-l ia. Ok. Black Tigerman, salut, frate. Te-am văzut și mai devreme pe live, salut. Păi dacă o să fac așa, nu mai are timp să... ba, are timp, frate, nu există. Să zicem că dormi 8 ore, da? Dacă dormi 8 ore, mai sunt 16 ore în care teme cât să faci, 2 ore. Uite-l, băi, trage în aia. Da, suntem doi și nu știe să tragă. Poți să ies din el? Băi, nu pot să ies din el. Și n-am armă, să vezi ce ne... Haide.
What the fuck? Ce s-a întâmplat? S-a supraîncălzit robotul. L-am explodat eu, cred. Eu l-am distrus. Lol. Lolex. Eu cu robotul am făcut 7 kg pe 2. Da, merge mișto cu robotul. Dacă joci ca lumea și te înțelegi bine cu colegul tău, chiar poți să faci treaba. Da, mi-am luat cu 25 de tiers. Banana. Cum să joc cu banana când ăsta e skin nou? Adică de ce aș juca cu un skin care este vechi? Liviu Dragnea a făcut poc. Da, frate. Ratonaș. Lasă, frate, că e bun și ăla. Că tot acolo ajungi, tot la 100 ajungi și tu. Holy shit, nu e nimic acolo. Avem și roboții pe zonă. Te-am văzut.
Let's go! Unde-i barba? Am vândut-o pe 5 lei. Am dat-o jos pentru că nu puteam să merg la job cu barba. Și a trebuit să o dau jos, băieți. Ca să știți și voi. Pentru că trebuie să ai un job, că nu poți să treci doar din YouTube și de-asta. De ce am sărit? Ok. Ok. Wow, am înțeles. Câte ceas? Ianis, salut Ianis. Ultimul meci. Nu, cred că mai stau, Tudore, dar... Aș vrea să mai stau un pic. Ștefan Petre, salut. Ia uite un șoricar. Hai să-l luăm.
Și bătălie aici până mâine. Am înțeles. Ok. Am omorât șoricarul. Lino Star. Cum am zis? Uite un șoricar. Am consumat gloanțele aiurea pe el. N-are migratonaș, că nu mă deranjează numerele, frate. Ai, cu win-ul, băieți. Mulțumesc, Name. Da, frate, puteți să folosiți King Viking TV. Poate strângem 100 ca să iau și o cheie de custom, să jucăm custom cu mai mulți. Mulțumesc, Tudore. Lama! Oh, GG! Ia uite lama, frate. Direct. Hai că am și eu materiale acum. Și gloanțe de irosit, ca să le irosim așa, să spamăm. A, da. Băi, o peră, asta SMG-ul ăsta, mi-a spus cineva cu câteva zile. Da, chiar este, frate. Deci e genial. Spamez ca turbatul pe el.
Ia uite cu robotul acolo, băi, mă lași. Du-te morții, mătii, cu robotul care l-ați băgat în jocul ăsta de căcat. Cum voi să bagi robotul ăla? Să mă pută morților cu robotul lor. Și a câștigat idiotul ăsta. Fucking shit, man. Băga robotul ăla, frate, să strice mie jocul. Băi, ce... asta e al doilea joc care mi-l strică un robot. Joc foarte bine și vine robotul măsii să... Vreau să iau și eu win să iau umbrelă și fut cu robotul. Oh my fucking god, cu roboții măsii. Da, fugi, dar pe urmă venea și... Fuck, ceva în roboții aia, frate. M-a spart cu roboții. De ce în jur? Că-mi bat pula în el de robot, de-aia în jur. Că e prea cancer în jocul ăsta. Am avut 2 meciuri de win și mi ia win-ul robotul. De-aia în jur. Că să-mi bat pula morților cu robotul lor care l-a băgat în joc. De-aia în jur, că nu mai spor robotul ăla, îmi strică win-ul. Fuck, man. Lasă, frate, că trebuie să învăț cum să omoară robotul ăla, să vezi ce-i leșin. Trebuie să fiu bandit, să mă bag pe... Am stat și eu față în față, îți dai seama. Am crezut că are viață mai puțin. Trebuia să mă bag după casele alea, să-i dau cotei așa, îți vezi ce-i rupea în cap. Ba, am stat și eu ca Rambo, n-am făcut bine. Chiar n-am făcut bine. Să moară tanțita, dacă nu, gata, frate. O dau cotei cu robotul. Când îl mai văd pe robot, mă ascund, îi dau mă ascund. Și chiar aveam unde să mă ascund, că erau case pe acolo, dar nu știu de ce am stat așa. Ai. Next game, următorul joc.
Corect. Ah, ce mi-a dat-o, da, frate. Din sezonul 2 joc. O 1000 HP are robotul? E ceva. Ceau și Vlad, salut! Adi Royal 40, mulțumesc frumos! Mă bucur că te distrezi, forținii. Pyro zău, joc la solo. Mulțumesc. Fucking shit! Zi-mi aici dacă vrei să-mi spui, că pe Messenger am multe mesaje și până... Zi-mi aici. Ianis. Sau Zlanis. Aici te văd mai... Eu nu înțeleg de ce vreți să vorbiți cu mine pe mes, pe Instagram. Uite, suntem puțini și pot să vă văd pe toți. Zi. Ce skin îmi place? Uite, asta îmi place. Din sezonul ăsta. Asta e mișto. Brawl Stars. Nu știu, frate, dacă se merită. Nu, am ajuns la concluzia că nu prea se merită să investești timpul în Brawl Stars, pentru că după 600 de trofee e foarte cancer. Ce să mai vorbesc după 700 de trofee? După 700 e și mai cancer. Deci e foarte cancer jocul și te enervezi. Îți vine spumilii pe tine. O, dracu! Slăbește-mă un pic ca să... Holy shit, ok. Bă, e mișto Brawl Stars, dar e prea... E cancer la final. După 600 de trofei încep să facă team-uri de-astea la Studio Solo Showdown și te trezești că e singur versus 4 sau versus 5. Team de 4, team de 5, deci... Hai că 2 am înțeles. Ai văzut, te învârți așa și faci team, 2 persoane. 1 versus 2 mai te descurci cum mai te... Dar deja la 700 de trofei în sus încep să facă team-uri de-astea nesimțite de 4, de 5 și ți-o iei ca lumea. ...600 de trofee pe un singur brawler mă refeream, nu la toți, nebunule, Teodor. Dacă nu te-ai prins treaba ta. Pe Rosa am 600, pe El Primo am 500. Și mă refeream la nivelul ăla, când ajungi la 600 și joci la 600 cu un brawler. Nu la totalul de trofee pe
cont, nebunule care ești. Pe totalul contează dacă vrei tu să fii tryharder, dar în meciuri te dă în funcție de câte ai pe brawlerul respectiv. Dacă ai 600, te dă cu azi brawler de 600 și tot așa. La asta m-am referit, la 600. Pe Rosa o am de 600 și pe El Primo de 500. Dar acum dacă s-au resetat, cred că nu mai e de... Nu mai este Rosa de 600. Hai că am aterizat și eu. Perfect. Nici nu știu unde am vrut să mă duc. Hai că vedeți dacă stau de vorbă? Ia uite cât sunt acolo. Holy shit. Pun și o mâna pe armă să mă bat cu nebunii ăștia? Hai că am găsit un slurp. Și o armă, hai. Hai că avem și arme acum. Ah, hai frate. 500. Shelly, Bull, Poco, El Primo, Colt, Rosa, bravo frate. Oh. Loading screen-ul. Hai să vă mai arăt. Uite și ăsta. Nu, stai, care e? Ăsta-i? Nu. Unde-i, frate? Că mai sunt de la Battle Pass-ul ăsta. Ăsta. Și mai este ăsta. Lol, ce tablă. Da, e cartonist, da. Alex AC, salut. Oare o să dea Volt la robot? Nu știu. Ia uite ce mișto e și ăsta, vezi? Background-ul ăsta e forță și ăsta, uite ce mișto e.
Dacă... Nu, n-am timp să joc și Free Fire Black Tiger. Trebuie să joc un singur joc acum, nu am timp și de alt joc. Adică Fortnite acum e sezon nou, de ce m-aș apuca de alt joc. Ce? Hmm? E mișto Free Fire. E chiar mișto. Indienii din India. Mama, avem o muscă aici care mă deranjează. Stai că o prind eu acum. Dacă mă apuc eu de Free Fire, te apuci și tu? PC-ul l-am luat în 2016 și l-am upgradat de când am început să fac live-uri, adică nu l-am luat așa. Am luat ba o placă video mai bună, ba RAM mai bun, ba... În timp l-am upgradat. Mamă, nu mai aveam gloanțe, lol! Pă bune, fă! Nu mai aveam gloanțe de shotgun, nu știam de ce nu trage. Shit! LOL! Și pe urmă i-am dat one shot cu AK-ul. Ok.
Alrighty, booty. $2 milioane de ron. Dacă aș avea 2 milioane de ron, aș deschide... Aș face un business sau ceva. Ca să fac locuri de muncă. Ceva, un... Sunt o grămadă de chestii care poți să le faci. Cel mai mișto e să poți să ai puterea să faci locuri de muncă bine plătite. Gen... O franciză, ceva, de o fabrică de asta mare, de ambala, nu știu ce, de făcut ce și să dai salarii ca lumea, că se pot da salarii foarte mari, gen să dai 20, 25 de milioane, 30 de milioane pe lună. De exemplu, în zona unde stă socrii mei, în Valea Argovei, ar fi ok ar fi necesar o chestie de asta, niște locuri de muncă. Că nu sunt locuri de muncă, frate. Lumea se duce la distanță sau... Așa, băieții. Ha, mulțumesc, Livile. Adică mă bucur că te-ai apucat. Băi, Catering. Fortnite. Mai te enervezi câteodată, dar e frumos. Eu nu m-am apucat recent. Dinamic rău. Deci nu te recunosc, Lorenzo Mădălin. Eu sunt. Iar încep ăștia cu roboții, mamă. Am oroare de roboția. Băi, când eram mic, filmul meu preferat și acum este, și mișto că o să avem și anul ăsta una, este Terminator, da? Ăsta e filmul meu preferat. Toate Terminator, toate filmele cu Terminator, da? Băi, și aveam o oroare când eram mic de... Văzuse Terminator 2. Mamă, mi-era frică de roboți de-astea. Fuck, și am oroare când văd robotul ăla în jocul ăsta, mă tripez să mor dacă nu... Mă sperie robotul din jocul ăsta. Trebuie să-l scoată, este ca și cum ar fi cel mai rău coșmar al meu este să fiu urmărit de roboți. Și acum l-a băgat ăștia în Fortnite. Doamne, scoate robotul ăla că mă tripez rău de tot când îl văd. Mi se zburlește părul în cap, ești nebun, că dacă am rămas de când eram mic blocat cu Terminator, îți dai seama, când văd robotul în joc acum, îmi aduc aminte. Și o să avem anul ăsta și încă o serie din Terminator. Abia aștept să-l văd. Băi, dar mă tripez rău când văd robotul ăla să moară. Nu-l suport, mi-e frică. Mi-e frică, mămică. Mi-e frică de robotul din Fortnite. Haide, mama mea.
Ok, 101 dalmațienii mișto și nu contează că e de copii. Da, e frumos. Mi-a plăcut când eram mic. Cel mai mult mi-e frică de sirene. Ia spuneți, frate, fiecare pe chat aici, de ce vă e frică, vă fobie cel mai mult? Eu nu suport șerpii, dar m-am împăcat cu șerpii. Acum 2 ani de zile am prins un șarpe la noi în curte, l-am pus mâna pe el și l-am eliberat mai încolo. Deci nu mai am fobie de șerpi, mi-am învins fobia de șerpi. Mai am fobie de... Nu mai am treabă cu șerpii. Nu mai mi-e frică de ei, decât dacă e de la prea mare, prea gros, prea... Șarpili! Și mai am obsesie de șobolani, frate. Mamă, dacă văd un șobolan de la mare, mi se urcă părul în cap instant, ești nebun? Șobolani, nu suport șobolanii. Și roboți, frate. Cea mai mare frică de roboții mi este. Dacă ar fi să fie un război de la cu roboți, cu astea, mamă, frate, dar m-aș lupta cu ei. Dacă aș avea RPG-uri de-alea, lansatoare de rachete, să le dau, să-i dărâm, să... Mamă. Știți filmul ăla, War of the Worlds cu Tom Cruise? Când ies roboții de sub pământ, extraterestrii, mamă, ce șmecher e filmul ăla. L-am văzut de mai multe ori, ăla e unul din filmele mele preferate. War of the Worlds cu Tom Cruise. Mamă, e genial filmul. Cine nu l-a văzut să-l vadă. E blanau. Deci, de mama, broaște, pe bune de broaște, fără catering. Broaște n-am treabă, le prindeam, mă jucam cu ele. Pe engine. Băi, ăia nu am treabă. Am văzut unii chiar foarte mari și chiar, da, înțeleg, mulți au fobie de păianjen, știi, dar eu n-am. Nu mi-e frică de ei și, nu știu, trebuie să înțelegi psihologia lor. Păianjenul niciodată nu te atacă și dacă ai un păianjen undeva în jurul casei, el prinde insecte și te mai scapă de o muscă, de alea. Sunt prietenoși păianjenii, n-au nicio treabă. The Nun, ți-e frică de The Nun? Filmul la horror, The Nun? Să scrie cineva War of the Worlds cu Tom Cruise pe chat pentru Black Tiger, vă rog. Că eu nu pot să scriu acum. Cine știe să scrie corect War of the Worlds, să scrie. Războiul lumilor, cum ar veni, cu Tom Cruise. Să scrieți pentru Black Tiger. Băi, e genial filmul, trebuie să-l vezi, dacă nu l-ai văzut. Pe bune. L-am văzut de mai multe ori, e super șmec. Și acum aș mai uita încă o dată la el. Uite, a scris cineva, uite, War of the Worlds. Așa se scrie. Mulțumesc, băieți. Zipov și Ad-Ac și... Da, așa se numește. Deci trebuie să-l vezi. Dacă nu l-ai văzut, e genial filmul. Pe bune. E fenomenal filmul. Super șmecher este. Fără catering. Nu. Mamă. Ce vă ziceam eu? Mamă, ce or... M-am tripat, nu! Nu! The fuck, man! Nu! Du-te, morții tăi de aici! Doamne! Băi, ce m-a speriat să moară dacă m-am tripat. Băi, și chiar vorbeam de Terminator și de... Mamă, ce oroare am, frate. Băi, ăștia vrea să... Cred că dacă joc cu lumina stinsă și singur, fără să fiu pe live, cred că... Direct sar pe geam, ești nebun? Trebuia să intru în ier că era unul singur. Mamă. Ce fobie, frate. Du-te de aici cu roboții tăi, băi. Fuck. Holy shit. Băi, acum dacă a băgat tematică cu roboții în sezonul ăsta, când o apărea filmul Terminator pe ecrane,
Oare o să facă ceva în joc cu Terminator? Ar fi ceva, este? Cu tematică, cu roboți, cu... Să facă robotul să arate ca Terminator sau ceva de genul. Ar fi ceva. Mie mi-e frică de muște. Mai știu pe cineva care e frică de muște, pe bune. Fără catering. Mi-e frică de tot ce e horror. Purge. Și la un film de Mist. Știu filme. Și Purge și The Mist, da. Foarte bune. Le-am văzut pe toate, da. Toate seriile de Purge. La Meteor... Păi și unde e? Aici sau unde e? Aici? Păi și ce să fac aici? Mâine plec în Turcia. Vă pupă, fratele. Distracție plăcută, Sebi26. Respect, frate. Mi-e frică de țânțări. Să mă duc pe el, pe meteorit. Hai să încercăm. Intri în el, pe bune? Ia. Mâine merg la Ștefan Rema. Poate mor acum aia. N-am fost niciodată. Da, sunt arme. Uite că sunt și arme. Na. Doamne, ce disperați să facă kill-uri. În loc să ne plimbăm și noi pe acolo. Forță, forță, Sebi. Ca Ivor. Na, sunt băia ca lumea, Tudore. Cătă, Nike, cătă. Joc la solo, cătă. E mișto dacă stai în Constanța, da. Mi-e frică de gândaci, șerpi, insecte, câini, unii și cocoși. Cocoșii nu-ți fac nimic, frate. Le e frică lor de tine la cocoși. Și gândacii la fel, n-au nicio treabă. Gândacii primul lucru care îl fac când vede omul e să fugă. Deci n-ai de ce. Eu ridic 5 kg cu geana de la unghia piciorului. Lol. Mi-a întuns barba pentru că mi-a trebuit să o tun la job, nebunule. Nu puteam să mă duc la job cu barbă. Unde ești, Ștefan? Aici sunt, manu, RBT. M-a încurcat la job barba și a trebuit să o dau jos. Dar oricum am ținut-o destul 2 ani de zile.
Cred că avem robotul ăla în spatele meu să moară dacă nu mă tripez. Dacă vine iar robotul peste mine, mamă. Ia uiți, frate. Mamă, ce oroare am. Zici că sunt în filmul Terminator acum. Direct. Să moară tanțetilii. Când mă bag cu un robot de ăla, dacă mai vine și o donație de aia, că ai văzut că i-am pus la o donație, i-am pus goarna aia de viking care se aude tare, știi? Dacă donează cineva când mă urmărește un robot, cred că direct fac infart. Mamă, frate. Frate meleu. Deci nu era de ajuns că sunt atent dacă sunt playeri pe aici. Trebuie să fiu atent și dacă e vreun robot, ca să nu mă surprindă, să nu mă apropii prea mult de el. Oh, shotgun. Genial. Cătă 96, mă întrebai dacă joc cu tine, dar joc la solo deocamdată, Cătă. Parcă era cineva pe acolo. Ok, Cătă. Fă, mi-a luat de viața! Fuck! Mamă, ce l-am ratat pe șobolan. Oh, da, eu mă înțeleg bine cu Madalin.
Și am plecat amândoi, cam în același timp. Să-mi pun chestia de-ți arată ecranii pe, pașii pe ecran. N-are rost, frate, să vă pun, că ei... Mă fac dracu de râs cu aia aici pe live. Și e rău dacă te obișnuiești cu aia. Alrighty. Gata, m-am mutat pe televizor și se vede mare. Mai mare ecranul. Forțenii. Cătă pe televizor. Să moară tanțetilii. Respect tuturor care sunt pe televizoare. Mamă, uite, îl văd. Dar n-ajung până acolo. Fac, dacă aveam și un sniper.
Băi, nu găsesc și eu un sniper pe aici. Mi-ajung astea 25. Ia uite. Hai că am găsit și sniperul.
Mai că era și el slab, dar și eu și mai slab. Uite, are un kill, săracul. Man. Ok, bradarilor. Ce ai scris mai sus? Shooting Stars la putere. Da, frate. Vei mai veni la un eveniment din București? Vreau să mai fie hype-ul ăla când era Clash-ul la putere. Da, am vrut să vin și la Comic-Conul de anul ăsta, dar n-am mai fost. Și cred că o să vin. Trebuie să fie Bucharest Gaming Week, cred că trebuie să fie în toamnă sau ceva. Vă anunț. V-am zis și atunci dacă vin, vă anunț, dar n-am anunțat pentru că n-am mai venit. Ar fi mișto să ne vedem iar. Ce skin are nebunul ăsta. Da, frate. M-am uitat la Game of Thrones. Nu mai am mult și termin serialul. E mișto, Viorele, bravo. Am postat video când Cătălin Talent se bășește pe el. Bogdan Ro. Zici tu salut pe când intri pe un canal, nebunule care ești. Zici tu salut, ceva Ștefane. Uite, zile la băieții tăi că am postat un video cu Cătălin Talent, adică vorbește cu oamenii întâi și pe urmă zice anunțul tău. Tu zici direct anunțul. Întâi fă-ți prieteni și pe urmă zi anunțul. Tu faci invers, zici direct anunțul. Și pe urmă te întrebi de ce te înjură lumea sau... Zici salut băieți, vă interesează, am pus un... Fă-ți prieteni întâi, da? Și pe urmă... Mulțumesc, Cătă. Da, păi să mănânc, da, este, frate. Atât. Schema cu pistolul. E vreun robot de la până în zona aici? Să moară dacă nu mă tripez. O fi un robot de la pe aici? Să moară tanțeta. Mamă, ce oroare am să moară dacă nu. Dacă mă urmărești roboții, trebuie să fiu atent să văd dacă are om în el ca să pot să intru. Al doilea om. Dar ce oroare am de roboție. Ce...
Ce fobie am de roboții aia să moară dacă nu mă disperă. Am fobie maximă, ești nebun? Așa, băieții. Ok. Se pare că nu este niciun robot în zonă. Spre fericirea mea, nu este. Deci toată schema e la robot să joci 2 cu el, că dacă joci solo nu prea faci treaba. Ți-o iei. Bă, eu am lăsat în casă miniurile. Unde le-am lăsat? A, uite-le aici. Am o tastatură Razer. Razer sponsor me. Mai sunt de astea, parcă mai erau, nu? Sau nu mai sunt? O, nebunule. Cine vrea moderator e 10 euro modul. Am dat și la 5 euro ieri că eram... venisem după party și am zis cine astăzi și numai astăzi 5 euro moderatori. Și o singură persoană a luat moderatorul la 5 euro. Și în rest este 10 euro sau gratis dacă văd că mai am nevoie de oameni și nu mai am moderatori. Am dat și gratis, la toată lumea am dat gratis. Dar și la donații am dat și la donații. Mai mult din respect. N-a cumpărat moderator, nimeni n-a cumpărat decât ieri. Cum îi spune? Nu știu cum, Numis la 5 euro. Ieri a fost ofertă specială. Ieri am fost la ziua finului meu, că am un fin de... L-am cununat eu și de ea. I-am cununat pe amândoi și pe el și pe soția lui. Și i-am botezat și băiatul, are un băiețel. Și a fost ziua lui și am băut niște whisky, că eu nu beau, dar la ocazie așa. Și am intrat pe live așa, am făcut cu Omega la seară. L-am șters live-ul. Eram traumatizat. Puteți să vedeți pe Instastory, pe Instagram cum eram. Că mai sunt story-urile alea. Dați-mi follow pe Instagram dacă vreți să mai vedeți chestii. Mă aveți toți la Instagram de aici de pe live? Nu prea am timp, cătă off camera. Și ieri venisem, am făcut OMTV cu manele, cu nebunii. Și am dat și moderator la 5 euro ieri, ofertă specială. Zic, hai frate, care vrea, băgați-vă.
Ai, frate, l-am ratat, pe bune. Hai, frate, Face Mongral. Lăsați-mă, fratele meu. Da, a fost la reducere, 50%. Da, e mai greu acum la ora asta să mai mă concentrez, mai fac win-uri sau ceva. Băi, cred că nu mai stau, băieți. Mulțumesc tuturor care sunteți pe live, Forțini. Mergeți și voi la Marian Florin. Dacă nu mai stați, la fratele meu, că el este live și stă mai mult. Mulțumesc tuturor pe chat și mâine de la ora 9, în fiecare zi de luni până vineri de la 9 la 12 și sâmbătă și duminică de la 9 până seara târziu 3, 2, 3. Mulțumesc tuturor pe chat. Salut Cătă, Neim, Teodor Răzvan, Liviu Dragnea, Cosmin Sopa, noapte bună. Și tuturor de pe chat. Zipov, noapte bună, fratele meu. Forțini, că vine win-ul mâine. A fost aproape, azi am avut 2 meciuri de aproape de win, dar nu dai, frate, mi-a stricat meciul robotul, ești nebun. Noapte bună, Tudore, Forțini, Sharpili, Teodor Răzvan, Roblex. Salut, băieții. Și ne vedem mâine la ora 9. Peace out! Baftă și să aveți o zi super mâine. Baftă!